Astăzi este o zi mare, în ciuda faptului că este o generică zi de luni. E 10, nu? Nici măcar nu știu exact în ce dată suntem. Dar astăzi se vor întâmpla două lucruri importante. Odată avem un video cum n-am mai făcut de mult. Unul care vorbește despre istoria și evoluția unei companii. Știu că vă plac clipurile astea și tot astăzi, dacă aveți răbdare până la finalul acestui video, primiți un răspuns și la hamletiana întrebare cu care mă spamați în comentarii deja de ani de zile. De unde ți-ai tricourile? Iar răspunsul începând de astăzi este de aici, de pe magazinul online de tricouri șmechere al zonei. Găsiți noul nostru online store pe zonait.ro, site-ul nostru, vă las link și în descrierea acestui video și spre finalul aceluiași video am să vă explic și cum merge treaba. Eu zic că o să vă placă mult de tot ce plănuim, dar hai să o luăm în ordine cu o altă întrebare, pe care probabil o știți deja de la școală. Qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui? Și veți vedea imediat că alegerea limbii nu este întâmplătoare. Mamă, ce video v-am pregătit pentru azi și faza e că n-am mai făcut genul ăsta de clip de o bună bucată de vreme. Poate vă era dor. Știu că v-am rămas dator cu un nou episod din povestea Tesla, lucrez și la asta, este mult de citit, de documentat și de verificat. Asta ca să nu deversăm aici pe zonă obișnuitele banalități și platitudini care circulă de obicei pe net. Am mai depănat noi de-a lungul vremii povestea Samsung sau Intel, dar tura asta am ceva în egală măsură exotic și spectaculos. Este vorba despre o companie ale cărei produse mi-au atras atenția în mod deosebit și care are o istorie prea puțin cunoscută publicului larg. În plus, în momentul ăsta nu sunt prea multe companii europene noi care să țină prima pagină în materie de inovație. Dar cea despre care vă voi vorbi astăzi este nu doar europeană, ci și pe cât de originală, pe atât de inventivă. Ea se numește Devialet și face unele dintre cele mai interesante scule audio actuale și raportat la lunga istorie a tehnologiei, s-ar putea califica drept extrem de recentă această companie, făcând parte cumva din noul val de schimbare ce include și mărci de genul Tesla. Pe la începutul anilor 2000, cam tot în perioada în care în Statele Unite inginerii Martin Eberhard și J.B. Straubel visau separat la primele mașini electrice, ce ulterior aveau să devină Tesla, pe partea ailaltă a oceanului, în Franța, un tip pe nume Pierre-Emmanuel Calmel lucra într-un laborator de cercetare al companiei Nortel și visa la sunetul perfect. Și la fel cum Eberhard și Straubel își imaginau cum ar fi să produci o mașină electrică care să îmbine autonomia, practicalitatea și familiaritatea unui vehicul clasic pe combustie cu accelerația instantanee și curățenia de mediu a unui motor electric, tot așa Pierre Calmel își frământa mintea cum să facă să îmbine fidelitatea sunetului analogic cu practicalitatea și eficiența energetică a unui amplificator digital. De ce era importantă chestia asta? Am să încerc să explic cât mai simplu posibil, chiar dacă speța în sine, tratată la modul ingineresc, este una foarte complicată și implică serioase cunoștințe de fizică, de acustică, de matematică și tot așa. În principiu și la bază, semnalul audio este curat, continuu și slab. Pentru a putea fi auzit, el trebuie amplificat. Și timp de mai bine de 100 de ani, amplificarea asta a fost făcută cu ajutorul unor scule analogice, așa numitele ampuri de clasă A. În acest proces clasic de redare a sunetului se mai câștiga încă ceva, pe lângă volum, fidelitatea audio. Semnalul amplificat era identic cu cel original. Dincolo de hipstereală și fițăreală sau nostalgie, ăsta este și motivul pentru care unii audiofili hardcore continuă să asculte muzică pe vinil. În teorie, ăsta este și sistemul care oferă cea mai pură experiență analogică. Dar aceste amplificatoare analogice sunt prin natura lor flămânde din punct de vedere energetic, iar faptul că cer multă putere electrică le face să genereze și multă căldură și prin urmare și distorsiuni. Evident că lui Calmel și unei întregi lumi de altfel nu avea cum să-i scape ascensiunea rapidă a amplificatoarelor digitale sau așa numitele ampuri de clasă D. Începând de prin anii 80, acestea au început să câștige popularitate și să le înlocuiască progresiv pe cele analog. Iar punctele lor forte erau ergonomia și consumul, adică erau mult mai eficiente energetic, mai mici, mai compacte și nu generau căldură. Dar veneau cu un compromis care a adus lumea într-un deadlock pentru mulți valabil până astăzi. Semnalul amplificat în felul ăsta era distorsionat, lipsit de rafinament și căldură și, cel mai important, lipsit de realism. Desigur, nu vorbim aici despre masa mare de ascultători care adesea se mulțumește cu puțin. Nu vreau să fiu impertinent sau sfidător, dar ăsta este adevărul. Am auzit oameni lăudând niște tigăi de boxe sau căști de tăia capul. Și chiar dacă amplificatoarele digitale au progresat enorm în cele câteva decenii de la apariție,
compromisul care se găsește la baza acestui model rămâne acolo, ca o limitare fundamentală. Și de aceea se consideră că amplificarea digitală nu va putea atinge niciodată nivelul de calitate al amplificării analogice a sunetului. Este, cu alte cuvinte, o limitare principială și, prin urmare, aparent insurmontabilă. De aia spuneam mai înainte că ceea ce îl frământa pe Pierre Calmel la începutul anilor 2000 seamănă mult cu ceea ce îi preocupa pe Martin Eberhard și pe J.B. Straubel de cealaltă parte a Atlanticului cu privire la mașinile electrice. Cum să faci să aduci la oaltă cele mai bune caracteristici din ambele lumi? Întrebarea asta era cea care îi umplea timpul liber inginerului francez când încă lucra la Nortel. Cum să îmbine cele două tehnologii de amplificare, analog și digital, fiecare dintre ele cu propriile avantaje și dezavantaje. Prima fidelă, dar predispusă la încălzire excesivă și ineficientă energetic, și cea de-a doua compactă și eficientă, dar înclinată spre pierderea fidelității. Și în 2004, cam în aceeași perioadă în care Tesla lua ființă, Pierre Calmel reușea să dezlege parțial această enigmă, cu ceea ce avea să se numească mai târziu ADH. O tehnologie hibridă care opera pe aceeași platformă electronică un modul de amplificare analog, responsabil cu reproducerea fidelă a semnalului sonor, și un modul digital de amplificare, responsabil cu livrarea puterii. Hai să înțelegem măcar în mare cum funcționează asta. Sistemele astea două fundamental diferite lucrează în paralel. Unul sau mai multe amplificatoare digitale sunt responsabile cu furnizarea puterii sistemului, în vreme ce amplificatorul analog corectează și completează semnalul livrat de acestea. O combinație de genul și cu slănina în pod și cu sufletul în rai. În teorie cel puțin, eliberat fiind de funcția de a furniza și puterea, amplificatorul analog putea rula acum nestânjenit și în parametri optimi. Iar etapele acestui proces arătau cam în felul următor. Primul pas era transmiterea unui semnal perfect către difuzor, iar cea de-a doua provocare era să-l faci pe acesta din urmă, adică difuzorul, să-l reproducă perfect și nealterat. Atât vocile cât și instrumentele produc variații în presiunea acustică, variații care sunt înregistrate, generic spus, cu ajutorul unui microfon, iar rolul difuzorului este să reproducă aceste variații de presiune. Dar vezi tu, problema care apare este că difuzoarele sunt extrem de variate ca mărime, arhitectură, cursă față de poziția de repaus și de aceea același semnal transmis către difuzoare diferite nu produce aceleași presiuni acustice. Iar ăsta era însuși gralul fidelității audio. Să poți să reproduci exact aceeași presiune acustică de la înregistrare. Dar asta este deja o altă poveste cu care Pierre Calmel și colaboratorii săi de mai târziu aveau să se confrunte mai târziu. Ajungem și acolo. Deci în 2004, inginerul francez reușește să schițeze ideea unei tehnologii hibride care să permită un nivel înalt de fidelitate și unul redus de consum energetic, îmbinând așadar un amplificator analog și unul digital. În același an, Calmel părăsește Nortel și își oficializează invenția, obține brevetul pentru această tehnologie și se asociază cu alți băieți pentru a fonda o companie care să și comercializeze ideea. Dar va mai dura ceva până ca povestea asta să se concretizeze. Abia în 2006 reușește să construiască un prim prototip funcțional, iar un an mai târziu, în 2007, ia ființă compania de Vialet, având 4 acționari. Numele companiei vine de la Guillaume Vialet, inginer faimos de drumuri și poduri în perioada iluministă, prieten al filozofului Denis Diderot și contributor și el la marele proiect al enciclopediei franceze. Vialet este cunoscut și el ca unul dintre intelectualii care, prin anvergura lor culturală și științifică, au contribuit la progres, la bunăstarea lumii. Este interesantă alegerea numelui și îmi seamănă tare cu alegerea făcută de protagoniștii celuilalt timeline paralel la care am tot făcut referire. La fel, Martin Eberhard și asociatul său de la începutul anilor 2000, Mark Tarpenning, au ales numele lui Nikola Tesla din aceleași motive. În 2010, de Vialet, având la bază patentul lui Calmel, scoteau primul lor amplificator de serie numit D-Premier și își denumeau oficial tehnologia ADH, adică Analog Digital Hybrid. În doar 2 ani, compania reușea să adune numai puțin de 17 milioane de euro de la diversi investitori, printre care se număra și Bernard Arnault, unul dintre cei mai bogați oameni din lume și deținătorul conglomeratului de lux LVMH, care adună sub umbrela sa numai puțin de 75 de branduri ultra prestigioase. Louis Vuitton, Moet, Hennessy, Dior, Fendi, Givenchy, Tag Heuer, Bulgari, Tiffany, Fendi, până și Sephora e partea acestui grup și de fapt ajung să mă întreb cine nu e. Anul trecut, cu o evaluare bursieră de 330 de miliarde de dolari,
LVMH devenea cea mai valoroasă companie a Europei, iar Arnault unul dintre cei mai bogați oameni din lume. Revenind la Deviale, în 2013 scotea o versiune updatată a primului lor amplificator și încă două modele mai accesibile. Dar popularitatea globală aveau să o câștige abia un an mai târziu, când aduceau pe piață prima lor boxă portabilă, modelul Phantom. Îmi aduc aminte perfect și acum unde și când am văzut boxa asta pentru prima oară. Eram într-un magazin din Londra, într-o deplasare la ceva lansare de telefon, ăla nu mi-aduc aminte ce anume telefon era. În schimb, mi-au rămas extrem de vii în minte imaginea și sunetul exploziv al acestei boxe compacte, care umplea întregul spațiu cu un sound extrem de clar și de puternic. Am investigat imediat ce este, habar n-aveam la acea vreme ce dracu e cărămida aia mare și grea, n-auzisem de Deviale nici măcar întreagăt, ca să o reîntâlnesc apoi în România mai târziu și să aflu că o aduceau și la noi cei de la Avestor. Știu că am rămas cu gura căscată când băieții mi-au zis și prețul, era de ordinul miilor de euro, dar și mai perplex am rămas când am ascultat-o în tihnă, în showroom și nu în balamucul acelui magazin londonez. Pentru crearea acestei drăcii miraculoase, legenda spune că Pierre Calmel s-a înconjurat de vreo 40 de ingineri și experți în acustică, mecanică, electronică și IT. 3 ani de zile a înghițit dezvoltarea primului Phantom și a presupus numai puțin de 88 de brevete care au fost înregistrate în toată această perioadă. Jesus! Pe 16 noiembrie 2014, Phantom era prezentată lumii și câteva luni mai târziu, în februarie 2015, un nou eveniment de prezentare, ținut în fițoasele magazine Colette la Paris și Harrods la Londra, anunțau intrarea boxei în producția de serie. În iunie 2015, Deviale mai ridica o finanțare de 25 de milioane de euro, iar în 2016 o altă 100 de milioane, care să-i permită să continue cercetarea și dezvoltarea în domeniu, dar și crearea unui lanț global de distribuție. Printre acești investitori, meniți să ducă Deviale la faimă globală, se află și unii foarte cunoscuți, care merită punctați pentru a înțelege mai bine cât de tentantă este tehnologia asta dezvoltată de francezi. Foxconn, colosul care produce și iPhone pentru Apple și de altfel de toate pentru toți, adică de la plăci de bază pentru PC-uri și până la telefoane, sau fondul de investiții Roc Nation al producătorului și muzicianului Jay-Z. Bineînțeles că sub potopul ăsta de bani, Deviale a prosperat și și-a diversificat linia de produse, iar în cea de-a doua parte a acestui video vom și cunoaște câteva dintre ele cu care m-am și jucat la greu. Pe lângă amplificatoare și boxe portabile, au început să facă și soundbar-uri sau căști, iar în octombrie 2017 semna o colaborare cu Opera din Paris pentru un așa numit Sound Discovery Room în faimosul Palat Garnier și un parteneriat cu Renault pentru a începe să producă inclusiv sisteme audio auto. Iar apropo de colaborarea cu Opera Garnier, există și un model aniversar de Phantom, acesta. Iar ca performanțe, Deviale reușeau încă din 2016 să producă pe o astfel de boxă Phantom, care nu s-ar putea numi tocmai mare după standardele audio care au dominat decenii de-a rândul această industrie, un volum de numai puțin de 108 decibeli. Păi hai să facem o comparație. Un Boeing 747 la decolare producea cam 140 de decibeli în punctul maxim la care te puteai apropia de el fără să fii spulberat de motoare. Dar marea șmecherie pe care pasionații de sunet o știu este că puterea brută fără fidelitate nu face doi bani și că adevărata slăbiciune și limitare a produselor audio de duzină începe să se simtă grav atunci când crești volumul, când tigaia începe să huruie, să bârâie și să amestece sunetele. Așa că Deviale păreau că au reușit să facă imposibilul și să împace și capra și varza și lupul. Să păstreze obiectul muncii la dimensiuni reduse, să aibă fidelitate bună și să păstreze această fidelitate și la un volum numai bun cât să spargă geamurile. Desigur, Phantom nu este un produs perfect, dar în contextul respectării acestor trei criterii interdependente, putere, fidelitate și dimensiuni reduse, este probabil produsul cel mai aproape de perfecțiune. Și se mai adaugă ceva la această listă. Phantom este un produs audio care încearcă să țină pasul cu vremurile actuale. În contextul în care lumea a migrat către platformele digitale de streaming muzical, Phantom este pe de o parte un produs al acestor vremuri, cu toate funcțiile și capabilitățile unui dispozitiv audio contemporan, încercând însă pe de altă parte să aducă o fidelitate a sunetului care aparține altor vremuri, de mult apuse. Din toate aceste motive, nu mă surprinde faptul că Deviale încearcă să devină un brand global, atât prin propriile produse, cât și prin diversele colaborări cu nume mari din industrie, semnând boxe portabile sau căști alături de Huawei sau combo-uri gen charger cu speaker alături de Belkin.
Cam toate produsele lor se fabrică încă în Franța, care rămâne deocamdată și piața lor cea mai importantă. De-aia brandul are și extensia bine cunoscută pasionaților, Ingénierie Acoustique de France, dar prognozele de vânzări arată că până în 2024 China va fi cea mai mare piață de desfacere a lor și probabil atunci se vor mai schimba și anumite aspecte ce țin de producție. Până atunci însă mi-am rezervat câteva zile în care m-am jucat cu câteva dintre produsele lor made in France, atât la noi în studio, cât și în condiții mai controlate în showroom la Avestor. Audiofilii știu de ce. Păi, rămâneți cu mine pe mai departe în acest video, hai să le cunoaștem, zic, și să căutăm să și înțelegem de ce anume produsele astea de viale sunt așa o mare șmecherie. Am să încep prin a mă întoarce la un fir narrativ pe care l-am lăsat deschis mai înainte. În 2014, adică în perioada conceperii și lansării modelului Phantom, Devialet crea o tehnologie numită de ei SAM, Speaker Active Matching, care adapta semnalul audio caracteristicilor difuzorului care îl reda. Folosind un chip dedicat integrat direct în difuzor, tehnologia asta avea menirea de a înțelege în timp real semnalul exact care trebuia transmis, așa încât difuzoarele să reproducă întocmai presiunea acustică înregistrată. Le-a ieșit? Bă, da! Am avut timp de câteva săptămâni, nu destule săptămâni aș zice eu pentru o testare amănunțită, câteva dintre produsele cele mai faimoase de la Devialet. Boxele Phantom 1 și 2 și soundbarul Dione. Bine, și căștile Gemini, un fel de răspuns Devialet la popularele AirPods Pro. Deși interesante ca design și sound, n-am să insist însă prea mult asupra acestora din urmă, ci am să mă concentrez mai mult asupra produselor grele la propriu și la figurat. Boxele și soundbarul. Hai să începem cu boxele, pentru că până la urmă Phantom este modelul care a popularizat brandul și sunt o îmbinare extrem de interesantă de design și tehnologie. Phantom 1, cel mai recent model de boxă mare de la Devialet, a fost introdus în 2021, deci anul trecut, și este disponibil în două variante, de 103 și 108 decibeli. Le-am ascultat pe amândouă, versiunea mai slabă într-o prezentare complet neagră, iar cea mai puternică în versiunea asta Gold. Când folosesc termenii de mai slabă sau mai puternică, deși diferența de volum și putere există, să nu vă imaginați că acest număr monstruos de 103 decibeli n-ar fi destul de mare cât să omori peștele din acvariul vecinilor. Din punct de vedere al designului, Phantom 1 nu seamănă cu nimic din ce ai mai văzut vreodată. Zici că este desprinsă din vreun film sci-fi și te face să te întrebi care este fața și care este spatele și cum dracu cărămida asta mare și grea produce efectiv sunetul. În partea din față, atât timp cât admiți că oul ăsta de dinozaur are o față și un spate, se găsesc twitterele sub o grilă elegantă. Urechile astea de pe laterale care tremură sunt uferele, iar spectacolul vizual pe care îl oferă Phantom 1 atunci când începe să sape printre frecvențe este absolut uluitor. Pe spate există un mare radiator și conexiunile, portul de alimentare, internet și portul optic. La aproape 12 kg greutate trebuia să o și fixezi undeva, nu? Și o poți face fie pe un raft, fie pe un stand robust dedicat. Asta dacă vrei să o poziționezi oriunde în cameră și să fii sigur că n-ajunge la vecini dacă pică. La care aș mai adăuga ceva ce ei numesc Heart Bass Implosion sau HBI, care este exact ceea ce se înțelege din nume. Un bas care să-ți provoace un atac de cord. Versiunea cea mai potentă, asta, cea de 108 decibeli, are la dispoziție numai puțin de 1100 de W RMS, ceea ce este o altă formă de a spune că ar putea fi folosită inclusiv la demolarea clădirilor. Cu alte cuvinte, dacă ești disperat după gălăgie și nu vrei să-ți aduci în casă un camion de incinte de alea tradiționale, atunci asta este boxa pe care o cauți. Diversele surse pot fi conectate la ea în multe feluri. Bluetooth, Wi-Fi, AirPlay 2, Spotify Connect sau cablu optic, asta dacă vrei să o legi la TV sau la orice alt dispozitiv care suportă așa ceva. Toate aceste surse pot fi gestionate evident dintr-o aplicație care mie personal mi s-a părut stabilă, destul de rapidă și de ușor de înțeles. Tot din aplicație, dacă îți permiți încă o poală de bani, poți conecta încă una sau mai multe boxe Phantom 1 pentru un setup stereo sau multiroom. Ai acces direct la aplicații precum Spotify sau Tidal și o grămadă de capabilități de playback și control. Desigur, există și o telecomandă, dacă ești alergic la versiunea de control de pe telefon, telecomandă cu un potențiometru mare cât roata carului. Deci la capitolul excentricitate, Phantom 1 primește notă maximă. Dar cum se aude? Până la urmă, dincolo de design și volum brut, asta contează. Și se aude impresionant.
Basul este suficient de profund cât să te întrebi de unde naiba iese, mai ales când iese dintr-un pachet a cărui mărime fizică nu impresionează neapărat. Desigur, puterea asta nemaipomenită cere să-i dai în gură, iertați-mi expresia, și foarte repede te vei trezi împingând volumul mai sus și mai sus, pentru că ghiși ce? Coafiura, adică fidelitatea, rezistă. Felul în care boxa asta se plimbă pe plaja de frecvențe este neașteptat de bun. Vocile sunt clare și naturale, Phantom are și atac și prezență și am rămas efectiv cu gura căscată să văd cum genuri muzicale variate se aud așa cum ar trebui să se audă. Am ascultat de la death metal și până la soul și muzică clasică și se pare că tehnologia aia SAM nu este doar un bullshit, așa cum aș fi fost tentat să cred inițial. Singurul capitol la care am ceva obiecții este soundstage-ul. Până la urmă, singurele legi care chiar nu pot fi încălcate sunt legile fizicii. Prin urmare, soundstage-ul nu scapă constrângerilor legate de dimensiunea și forma sursei. Iar asta devine ceva mai evident pe piese și genuri de-astea foarte aglomerate. Desigur, să nu vă imaginați că aceste obiecții ale mele ar compara în vreun fel Phantom cu orice altă boxă portabilă pe care am ascultat-o vreodată. Este de departe cel mai bun all-in-one pe care eu l-am încercat ever. Așadar, Phantom 1 livrează din plin fidelitate, putere și un design ieșit din comun. Și ajungem la dubla întrebare atât de familiară nouă românilor. Cât costă și dacă face banii? Păi, modelul de 108 decibeli, adică ăsta, este aproape 15.000 de lei, deci 3.000 de euro, iar cel de 103 decibeli este 11.500, deci o diferență între ele de 3.000 și ceva de lei. Și știu că va suna ciudat, dar dacă ai banii ăștia și ești în căutarea unei astfel de jucării, merită fiecare cent. Dar și dacă nu-i ai și totuși dorești să-ți înmoi o leacă degetele în universul de viale, există asta, așa numitul model Phantom 2, care ghiși ce? Este tot un Phantom 1, doar că mai mic și mai ieftin. Modelul mai mic păstrează forma și o bună parte dintre caracteristicile modelelor mari, doar că este miniaturizat și evident este mai puțin puternic. Ăsta este un tweak al unui model mai vechi, cunoscut ca Phantom Reactor, și oferă 98 de decibeli și 400 de W în versiunea de top a seriei mici. Boxa este mai compactă, dar păstrează aceeași compatibilitate ridicată cu diversele surse de redare, gen AirPlay 2, Bluetooth, Spotify, etc. și am găsit-o la Avestor în ambele versiuni de putere. Modelul de 98 de decibeli costă 7.000 de lei, în vreme ce acela de 95 de decibeli costă un pic peste 1.000 de euro, adică 5.450 de lei. Dacă vrei să mergi cu fițele și mai sus și vrei foițe de aur și arfe, poți opta pentru ediția specială Opera de Paris, firește, tot de 98 de decibeli și care te duce la vreo 8.450 de lei. Asta este o ediție aniversară în continuarea colaborării cu Opera Garnier, despre care vă povesteam în intro. Recunosc că am o mare slăbiciune pentru versiunile mai mici, extrem de gălăgioase și ele, dar categoric mai portabile și mai ușor de amplasat prin casă și care până la urmă, ascultate la un volum rezonabil, sună destul de aproape de suratele mai mari. Bineînțeles că și astea păstrează comportamentul ăla spectaculos, cu urechile care vibrează, designul extraterestru și până la urmă eleganța și rafinamentul unui produs care se vrea a fi și un fashion statement. Știu că 1.000 de euro sună nerezonabil pentru mulți atunci când vine vorba despre o boxă, dar Phantom 2 nu este o boxă oarecare și vorba lui Marinache nu e nici pentru toată lumea și nu e nimic rău în asta. Iar ultimul, dar nu cel din urmă produs cu care m-am jucat, este soundbar-ul Dione, care ghișce, arată la fel de ciudat ca boxele Phantom. Este un paralelipiped lung, mare și gros, nu vă gândiți la prostii băi nebunilor, în mijlocul căruia tronează un glob a cărui poziție poate fi modificată în funcție de amplasarea soundbar-ului sub televizor sau pe perete. Din punct de vedere al sunetului, se plasează în zona Dolby Atmos Premium și este mai mare și mai greu decât orice am mai văzut eu pe segmentul ăsta. În teorie și pe hârtie, Dione clintește până pe la 950 de W, cu un răspuns în frecvență între 24 de Hz și 21 de kHz. Țineți cont însă că soundbar-ul ăsta se vrea a fi un all-in-one. Beneficiază de aplicație pe telefon, iar instalarea aduce cu cea de la Sonos. Îl conectezi la rețeaua Wi-Fi, poți să alegi și camera în care se găsește, iar apoi îl supui unui proces de calibrare pentru a ajusta răspunsul audio în funcție de încăperea în care se află. Are inclusiv microfoane încorporate pentru treaba asta. Controlul se realizează fie din aplicație, fie direct de pe corpul soundbar-ului prin butoane touch. Interesant este însă că nu ai pe el HDMI pass-through, având un singur port eARC plus conexiune optică și Ethernet. În rest,
Pe partea de wireless ai de toate, Bluetooth, AirPlay 2 și așa mai departe. În materie de standarde avem dar Dolby Atmos și alte formate de la ei, dar nu avem DTS:X. Și în condițiile în care aia nu, aia altă nu, ajungi să te întrebi destul de repede de ce prețul de pe Avestor este 11.500 de lei, adică un preț care face orice Sony sau Sonos să pară ieftin. Care-i faza? Sunetul este așa cum mă așteptam, excelent, atât filmele cât și muzica se aud senzațional, dar entuziaștii extremi între ale sunetului vor obiecta că Dione nu poate totuși compensa de unul singur, am spus că este all-in-one, absența unui subwoofer și a sateliților care însoțesc de obicei un astfel de sistem. Desigur, Dione este suficient de lat cât să-ți livreze destulă imersiune din față, dar efectele care ar trebui să-ți vină din laterale și din spate nu sunt tocmai perceptibile. Culmea este că basul nu pare să fie o problemă, deci nu subwooferul este cel care lipsește, ci spațialitatea. În rest, păstrează toate caracteristicile și sistemele audio avansate despre care spuneam și mai devreme că au fost dezvoltate de către Devialet. Chiar și la volume ridicate nu există semne de distorsiune sau cum că soundbar-ul s-ar forța prea tare. Iar dacă ți se pare că exagerează totuși pe anumite frecvențe, există și un EQ care să îndrepte această situație. Vocile sunt faine, la fel și zgomotele, are prezență și umf, cum eu n-am mai auzit vreodată pe vreun soundbar, mai ales standalone, neajutat de accesorizarea despre care vorbeam mai înainte. Nici soundbarul, asemenea boxelor, nu este un produs mass market. Este un produs de lux pentru cei care vor un setup minimalist, care se audă foarte bine și care să nu presupună transformarea propriei locuințe în cinematograful de la Băneasa. Ca să vă faceți o idee despre liga în care joacă modelul ăsta, îmi vine în minte un singur alt producător care mai face soundbaruri de acest fel. Sennheiser. Dar Dione mie mi se pare cam greu de recomandat, chiar dacă ai avea banii ăștia. Pentru că în principiu există o ofertă destul de bogată de la mărci consacrate care îți livrează la mai puțini bani întregul sistem. Nu doar soundbar-ul, ci și sateliți și subwoofer și oricât de ridicată ar fi calitatea celor de la Devialet, legile fizicii rămân inalterabile. Dar fără îndoială, experiența asta de câteva săptămâni de joacă cu aceste câteva produse Devialet care ne-au fost împrumutate de băieții de la Avestor a fost una extrem de plăcută. Într-un domeniu atât de vechi cum este cel audio, cu mari producători consacrați, cu experiență de decenii, pare greu să mai poți veni cu ceva nou și spectaculos, cu tehnologii pe care să nu le mai fi văzut nimeni niciodată. Și totuși, francezii ăștia de la Devialet au venit concret cu aproape 100 de patente, așa cum povesteam și în intro. De aceea cred eu că, indiferent cât de bine sau nu le-a reușit quest-ul ăsta de a reinventa roata și apa caldă, câștigă totuși, din punctul meu de vedere, oricum o mare bilă albă pentru simplul fapt că măcar încearcă. Ăsta a fost clipul de astăzi, sper eu că v-a plăcut. Am aflat câte ceva despre istoria acestei companii, pe care eu am găsit-o, ca intenții cel puțin, destul de aproape de Tesla, desigur, într-un alt domeniu, și am făcut cunoștință cu câteva dintre produsele lor cele mai interesante. Le puteți găsi voi înși vă pe toate, la Avestor sunt două showroom-uri, unul în Cotroceni și unul în Herăstrău, în care le puteți asculta și testa. Eu doar am considerat că povestea Devialet și jucăriile lor fermecate merită toată atenția voastră. Și acum, hai cu algoritmul în comentarii și ziceți-mi cum v-au plăcut vouă. Își merită sau nu banii? Cum vi se par din punct de vedere al inovației și al găselnițelor tehnologice care își propun să micșoreze distanța asta dintre analog și digital? Reușește să fie Phantom veriga lipsă între fidelitatea analogului și economia digitalului? Sunt convins că sunt printre voi dintre cei care se pricep mai bine decât mine la sunet, în special pe voi vă aștept cu opinii, mai ales dacă ați și încercat modelele astea. Și acum, hai să discutăm despre surpriza pe care vă promiteam în deschiderea acestui video. Totul începe cu o întrebare. De unde ți iei tricourile? Am explicat mereu că mi le iau de peste tot, de pe unde apuc, inclusiv de la Carrefour, din raionul de textile. Văd ceva mișto, îmi place, îl iau. Și uite așa am adunat câteva zeci de tricouri de-a lungul timpului. Dar ăsta este un proces îndelungat, migălos și cel mai adesea random. Așa că am decis să pun un pic de ordine în toată această nebunie, mai ales că sunt atâția doritori de astfel de articole vestimentare pe aici pe canal. Începând de azi îmi voi cumpăra multe dintre tricouri de pe magazinul online al zonei. Să vă zic dară cum va merge treaba, pentru că ghiși ce, ne-am gândit să-i dăm și un twist. Store-ul nostru este deci disponibil pe site, pe zonait.ro, găsiți acolo un buton dedicat care vă va duce într-o pagină dedicată. Vă las linkul direct și mai jos în descriere.
În fiecare săptămână vom avea o temă care cumva definește săptămâna respectivă. De exemplu, mâine urmează să vă prezentăm pe Playground noua RTX 4090 de la Nvidia, o placă video eveniment. Prin urmare, tricoul pe care îl veți găsi săptămâna asta pe shop-ul zonei va avea drept sursă de inspirație exact această temă. Și acum să deschidem șampania, zic, pentru că am să vă arăt primul model și primul desen dintr-o serie, sperăm noi, lungă. Cât de lungă? Vă zic și asta imediat. Din fiecare nouă temă, în fiecare săptămână vor fi disponibile doar 100 de bucăți, adică 100 de tricouri, după care desenul respectiv nu va mai fi printat niciodată. Fiecare serie de tricouri va primi un număr. De exemplu, cel de săptămâna asta va fi 001. Tricourile nu vor fi disponibile decât la precomandă, direct în magazin, iar precomenzile nu vor putea fi plasate decât în respectiva săptămână de luni până duminică. Duminică spre luni, la ora 0, tragem linie și comenzile voastre pleacă spre producție și le veți primi în săptămâna următoare. Veți vedea că există și un counter care să vă arate câte tricouri mai sunt disponibile dintr-o anumită serie. Tot ceea ce veți putea customiza la ele este mărimea, ML, XL, whatever. Nu vor exista, de exemplu, alte versiuni de culoare decât cea afișată. În săptămâna următoare, începând de luni, vom avea o altă temă care va face referire la un alt eveniment sau la o altă tehnologie. Prețul va fi și el unul fix de 124 de lei per bucată, marginea noastră fiind foarte mică și încercăm să acoperim din ea nu doar producția, ci și transportul, care vrem să fie gratuit. Asta pe lângă timp și muncă. Pe astea ni le asumăm noi pentru că vrem să păstrăm un preț cât de cât rezonabil. Și ar mai fi ceva care face ca aceste tricouri să fie absolut ieșite din comun. Designul este gândit până la ultimul amănunt de mine, iar imaginea finală este generată de un AI. Am vrut să mergem pe ideea asta de tehnologie de avangardă până la capăt. Acum, sincer să vă spun, după multe încercări, după mult trial and error, când am văzut imaginea finală, livrată de AI-ul respectiv, era să cadă pe scaun. It is the dawn of a new era. De aceea am și ales ca pe lângă marcarea pe respectivul tricou a serial number-ului, a săptămânii în care a fost creat și a evenimentului de care se leagă, am ales să producem toată linia asta sub sloganul Imagined by Humans, Generated by AI. Are o poveste, nu? Nu vrem să fie the generic t-shirt pe care îl cumperi de oriunde altundeva. Nu aș cataloga povestea asta drept o afacere. Câștigurile prognozate abia dacă acoperă producția, transportul și mentenanța magazinului, ci o vedem mai degrabă ca pe o formă nouă de a comunica cu voi și de a celebra lucruri pe care le iubim cu toții. Imaginație și pasiune pentru tehnologie. Fiecare nouă serie va veni sub un slogan unic, al nostru sau al altora, iar pentru cel de față, primul, am ales celebra sintagmă din Spider-Man: With great power comes great responsibility. Păi ce altceva ar putea reprezenta, ironic sau non-ironic, o placă video alimentată de o centrală nucleară? Mâine pe Playground veți vedea pe mine un prototip al acestui tricou, iar de săptămâna viitoare, în urma precomenzilor voastre, veți putea primi voi înșivă o versiune finală. Mai vorbim mâine pe Playground când vom arăta tricoul, și era să uit, și 4090-ul de la Nvidia cu teste și rezultate. Precomenzile sunt deschise în acest moment, iar dacă vor mai apărea mici glitch-uri pe site, astea sunt detalii tehnice pe care promitem să le remediem pe parcurs. Noi cu toții să fim sănătoși. Vă mulțumim oricum pentru simplul fapt că ne urmăriți, fie că vă interesează sau nu astfel de merchandise. Abonați-vă în zonă și, ca întotdeauna, ne vom strădui să vă respectăm încrederea. Hai, baftă vouă!